Pitu, una boată așa cum trăsim de legendă, una din noi mai amțitili poți, mai cunoscute de toată Dobrogea și tu muzica populară românească, amati noi, tu muzica populară românească, alăsă, îmi dau melodia Horghea cu care a crescut, de când ne știm, atenții sunt tu Ilichia meu, atenții sunt tu cama tu Ilichii, o agățară când era tinere, avea 18 ani și aua la Radio România înregistrat totele cântiții armânești. Premiul de la redacția românească de tinie, 11 ani de emisiuni armânești de doamna Marica Pitu și de tinie ei scoasem și un CD, anii din și trecul a dat-o, și puteți să o luați de asta pe hol, când v-am putut de la spectacol, care vreți să aveți, să vă aduceți aminte de aceste cântiții mușate, puteți să le luați.